Bine v-am găsit, dragii mei, din Zodia Taur, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flori de Loto. Numele meu este Nina și mă bucur să vă am alături la această lectură. Mulțumesc tare mult tuturor celor care au lăsat comentarii frumoase, care au lăsat... care au dat like-uri, care s-au abonat, da, tuturor celor care sunteți noi pe acest canal, un sincer bun venit. Azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, valabilă din momentul în care voi o veți urmări sau când apare în viața voastră. Dragilor, nu trebuie să uitați faptul că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog, luați decât acele mesaje și informații care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers. Și am ales energia voastră. A căzut această carte care se numește A dori. Da? A vrea, a dori. Care despre ce ne vorbește? Despre decizii. Despre acele decizii care au nevoie totuși și de acțiune. De acea voință de a face anumite schimbări importante în viața voastră. Știți cum e, că nu-i de ajuns decât să vrei. La un moment dat trebuie să și treci la acțiune. Iar această carte vine cu acea necesitate de a te organiza, de a face un pic de ordine și, clar, de a trece la acțiune. De asemenea, apare acea dorință de a te planifica și de încet a vedea un rezultat într-un anumit proiect, indiferent despre ce proiect vorbim, că e profesional, că e material sau relațional. Da? Cumva această carte vine și cu un mesaj, și anume că totuși ești pe drumul corect. De ce? Cineva are grijă de tine, așa, de la distanță. Poate să fie cineva fizic care, fiind la distanță de tine, totuși are grijă. Da? Îți ține, cum să spune, ca un suport, fie el chiar și moral, și care te ajută, sau pur și simplu putem vorbi de cineva care poate nu mai este în acest plan terenal, este într-un plan astral și de acolo încearcă prin intermediul poate al viselor, al coincidențelor, care, cum am mai spus-o de câte ori am avut ocazia, în tarot coincidențele nu există, și cumva încearcă să te ghideze, da? Sau ai acolo, cineva acolo sus te iubește. Haideți să vedem care este situația actuală, ce ne spune Leonel Pandu pentru dragii mei din Taur. Situația actuală. Care este situația cea mai importantă pentru dragii mei din Taur? Și avem, aici sunteți voi, mai ales dacă sunteți doamne. Și avem un șarpe. Dar e valabilă și pentru domni. Dar are o mai multă, aș spune, o mai multă conotație. Ceva s-a întâmplat. E valabil atât pentru domni cât și pentru doamne. Încă o parte, te rog. Dragilor, hei, ori pentru unii dintre voi e posibil voi să fi fost un pic influențați de posibil anumite persoane care să vă fi creat așa anumite iluzii, persoane care aș spune că, nu știu, ca și constituție e posibil să fie de constituție mai solidă, așa, da, mai plinuță această persoană, și care, din cauza unor nemulțumiri, nu
știu, e ca și cum s-ar fi comportat într-o manieră foarte volatilă, așa, foarte prefăcută. Iar asta pe voi, logic că v-a afectat. E posibil să fi fost vorba și de bani. Dar eu țin să vă spun că această persoană, posibil, voi să o cunoașteți de foarte multă vreme. Pentru unii dintre voi, poate să fie reprezentat de cineva din familie, mai precis, vreo mamă, vreo bunică, sau tată, sau bunic, sau soră, frate mai mare. Dar este cineva care are un pic de invidie, da? Și care a creat așa un mic haos în viața voastră. Haideți să vedem, și asta vorbind cam pe toate aspectele, voi decât trebuie să adaptați. Dacă e pe viața, dacă vorbim de viața profesională, poate să fie un șef, un coleg de muncă, o șefă, da? Că e totuși cineva care are putere, da? Din punct de vedere material, are putere. Cum de asemenea e posibil ca unii dintre voi să fi traversat o perioadă în care să fi fost înșelați pe partea asta a banilor. Și asta e posibil. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul, ce mesaje, energii, sfaturi vin pentru dragii mei din Taur în următoarea perioadă de când urmăresc această lectură. Este cineva pe care voi îl cunoașteți de ceva vreme, iar tot ce s-a întâmplat vis-a-vis de anumite iluzii înșelătoare, anumite minciuni, posibil o decepție, să se fi întâmplat destul de recent, aș zice, undeva în urmă cu, 2-3 săptămâni. Dar este cineva pe care voi îl cunoașteți de destul de multă vreme. Bun, haideți să vedem pe viața profesională. Ce ne spun cărțile pentru dragii mei din Taur? Viața profesională. Și avem un 10 de cupe, un 8 de bâte, da, și un as de cupe. Dragilor, pe viața voastră profesională, pe partea asta a muncii, au existat foarte multe, o foarte rapidă comunicare, da? Ce pot eu să vă spun? Lucrurile se vor, dacă ați avut ceva probleme pe partea asta profesională, lucrurile se vor îndrepta cu acest as de cupe. De ce? Pentru că asul de cupe, mai ales pe partea asta a muncii, ne vorbește despre noi șanse, posibil de avansări, posibil de a găsi un nou job în urma unor comunicări foarte rapide, fie ele prin internet, schimburi de poate de documentație sau unii dintre voi posibil să dați un interviu și să aveți un răspuns foarte rapid. Iar cu acest 10 de cupe aș putea să zic că ai o importanță la locul de muncă. Sunt persoane care au încredere în tine acolo și dacă sunteți poate în căutarea unui loc de muncă, trebuie să vă spun că cât de curând, cum bine am văzut, va apărea unul. Acum, indiferent de ce probleme vorbim pe partea asta profesională, lucrurile se vor rezolva. Haideți să vedem pe partea asta materială și avem o regină de monede, dragilor, care vă poate reprezenta pe voi, pentru că reprezintă zodia voastră. Voi întotdeauna vă bazați pe voi și pe ce puteți voi să faceți cu mânuța voastră. Unii dintre voi pe partea bănuților sigur ați avut sau aveți puși deoparte așa bani pentru vremuri dificile, chiar dacă, da, fără doar și poate de se repetă, voi sunteți, dragilor, mai rar se întâmplă acest lucru. Aici avem zodia Taur, aici avem zodia Taur, așa că, dragilor, pe parte financiară vă veți reveni.
Nu știu de ce tind să cred că situația pe care am văzut-o aici sus este mai mult pe parte relațională. Și da, dragilor, o să vă meargă bine. O să vină o vreme în care lucrurile vor fi, nu că bine, foarte bine din punctul ăsta de vedere material. Împărăteasa care ne vorbește de abundență, ne vorbește de acele calități pe care oricum voi le aveți, fiind un semn de pământ și fiind canalizați foarte mult pe stabilitate materială. V-am mai spus, e posibil să aveți ceva bănuți puși deoparte pentru zile negre, iar asta vă va ajuta să salvați poate o situație sau să ieșiți dintr-o situație posibil legată de bani. Problema este alta. Problema este că ori există, și aici n-am ce să fac, cărțile asta îmi spun, unii dintre voi e posibil ori să locuiți împreună cu alți membri al familiei și, desigur, apare, cum bine am văzut, invidia. Așa că încercați să fiți cât mai calmi posibil. Încercați să evitați conflictele pentru că veți fi provocați. Veți fi provocați să intrați în tot felul de conflicte și va fi din cauza banilor. Acum vorbim de această ramură. Așa că încercați pe cât posibil să evitați aceste conflicte. Dacă nu vorbim de conflicte, aș mai putea să spun că reușita voastră este cumva legată de este legată strict de voi și de capacitatea voastră de a pune piciorul în prag și a spune până aici, ori facem totul organizat, nu o luăm unul hăis și altul cea. Asta în cazul în care poate unii dintre voi, nu știu, voi sunteți cei care coordonați poate partea materială în relație, în familie, da? Sau la locul de muncă, tot ce ține de viața asta materială. Dar, așa cum am mai spus, acest 5 de bâte în general vorbește despre tensiuni și cum a căzut pe partea asta materială, vor fi tensiuni create de, poate de succesul vostru până la urmă, pentru că atât regina de monede cât și împărăteasa, cum vă reprezintă pe voi, ne vorbesc de a progresa din punctul ăsta de vedere material. Da? Dar se apropie un timp pozitiv. Probabil că singurul lucru ar trebui să fiți atenți la cei de lângă voi și să evitați așa pe cât puteți, să evitați conflictele, mai ales cele cauzate pe partea asta a banilor. Haideți să vedem pe partea dragostei cum stăm. Avem un 8 de spade. Dragilor, cu acest 8 de spade sunteți... Nu vă blocați. Nu vă blocați. Nu vă blocați pentru că ghidare aveți. Nu, deci este... Dragilor, inclusiv Marele Preot vă reprezintă pe voi. Deci voi aveți ceea ce vă trebuie. Întorceți-vă la origini. Întorceți-vă la tradiție. La povețele pe care vi le-au dat poate bătrânii, părinții. La acele povețe pe care voi le-ați învățat din propriile experiențe. De ce? Nu vă blocați pentru că răspunsuri există, iar steaua care îmi vorbește de foarte multă, cum să spun eu, voi puteți fi fericiți și sunteți unii dintre voi care sunteți deja într-o relație și care, cel puțin cărțile astea îmi spun că voi aveți capacitatea să vă mențineți relația așa cum trebuie și cum poate ați învățat tradițional că trebuie să fie. Să aveți relația pe care voi vă doriți, dar nu vă închideți în voi, nu vă luați după persoane negative, nu vă luați după persoane care vând gogoși la curioși. Aveți puterea necesară
să vă dați seama ce este bine și ce este rău pentru voi, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, cum de asemenea și pentru cei care sunteți singuri. Puteți avea cu steaua, puteți avea ceea ce voi vă doriți în viața voastră sentimentală. Dar nu vă luați după alte persoane care poate din invidie, din gelozie, au mereu câte ceva de comentat. Acest 8 de spade îmi spune foarte clar, e un mesaj foarte clar. Lasă scenariile pe care ți le faci în căpușorul tău acolo, pentru că realitatea nu are nimic de văzut cu toate scenariile care tu ți le faci. Pentru că asta nu va face decât să te blochezi. Actuează precum acest mare preot. Ai puterea să vezi ce este adevărat și ce nu. Da? Iar în felul ăsta să faci ca, poate ca dragostea să vină în viața ta, nu dacă sunteți singuri. Dar mie steaua îmi vorbește de foarte mult, cum să spun, e ca și cum dorința devine realitate din punctul ăsta de vedere amoros. Dar apare o implicare a cuiva care încă de la început și cum am văzut și cu această energie, da? Este o situație care implică mai multe persoane, o situație care cum să spun eu, te face să faci un pic de ordine. Apare necesitatea de a face un pic de ordine și pentru că există cineva drag vouă care are grijă de voi, care poate se gândește la voi și care poate nu are nicio legătură cu toate bârfele și cu toate chestiunile negative care ajung la voi. Acum, haideți să vedem, gândiți-vă la o persoană dragă vouă, gândiți-vă la cineva important pentru voi și la ce mesaj ar vrea să vă transmită, dar nu poate sau nu știe cum sau pur și simplu poate nu are curaj. Și vom scoate, desigur, 3 mesaje, voi puteți alege încă de pe acum care să fie 1, 2 sau 3 sau vă lăsați pur și simplu ghidați de intuiție și veți simți care este mesajul pentru voi. Așa că haideți să vedem ce mesaj vrea să transmită persoana de interes de berbec pentru berbec. Haideți să vedem. Nu mă pot opri să nu mă gândesc la tine. Primul mesaj. Haideți să mai scoatem încă unul. Căldura dintre noi este foarte intensă. Și încă un mesaj, te rog. Sunt blocată în viziuni cu noi doi împreună. Cu imagini, da? Sunt blocată cu imagini cu noi doi împreună. Acum, haideți să vedem ce mesaj au îngerii pentru voi, dragilor, pentru următoarea perioadă. Un mesaj pentru dragii mei din Taur. Și o avem pe Brigit, care ce ne spune? Că precauția ta este justificată. Privește în profunditatea fiecărei situații înainte de a continua să avansezi. Este, așa cum bine am văzut și cu Marele Preot, ai puterea necesară să faci diferența între ce este bun și ce este rău sau să faci diferența între ce ar trebui să faci, ceea ce este corect și ceea ce nu. Da? Și pentru asta probabil că de aici vine și acest mesaj. Precauția ta este pe deplin justificată. Tocmai de aceea probabil ești în faza în care îți dorești să faci poate anumite schimbări în viața ta. Singurul lucru care ți-a mai rămas este să treci la acțiune, dar nu o faci tocmai pentru că vrei să fii sigură că ceea ce vei face este ceea ce trebuie și ceea ce e necesar, e bun pentru tine.
Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă doresc o perioadă cât mai liniștită, cât mai plină de înțelepciune, de lumină în suflete și în gând. Iar până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor.